au fost acuzați că lucrează la comandă. Există suspiciuni că răspund la ordine politice și că scot din sertare doar dosarele indicate. Atât puterea, cât și opoziția se plâng că justiția este coruptă. Este DNA independentă? Ei susțin că au susținere, că au carismă, chiar bune intenții. Ce i-ar mai putea împiedica să ajungă în Parlament?